Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Este o citire de dragoste care este valabilă atât pentru cei singuri, cât și pentru cei care vă aflați într-o relație. Hai să vedem energiile generale, ce trebuie tu să cunoști. Te rog să te concentrezi asupra vieții tale private în acest moment. Bun. Se pare că te gândești că această persoană te minte sau că te-a mințit cu un aspect. Fie că discutăm de ceva minor, ceva absolut banal, fie că discutăm despre ceva serios. Este cineva aici care se simte înșelat, care se simte trădat. Mai văd pentru unii o relație în care mai este implicată și o altă persoană, adică un prieten, cineva din familie, un vecin, cineva acolo se bagă în relația asta. Dacă ești o persoană singură, văd că ești destul de dezamăgit sau dezamăgită în legătură cu dragostea. Da? Nu prea mai ai tu încredere în nimeni, ai impresia că toată lumea te minte, te dezamăgește, te păcălește. Hai să vedem. Uite, totuși eu văd bucurie aici și văd faptul că dacă ești într-o relație și ești femeie, păi ai legătură cu un bărbat foarte serios. E cineva aici care te dorește. Pentru unii nici măcar nu cunoașteți persoana asta, mai ales dacă ești femeie. E cineva foarte stabil. Hai să vedem. În mintea ta, uite, tu aici aștepți niște vești de la persoana asta sau îi dai multe mesaje, îl urmărești mereu pe internet, vrei să vezi ce face, ce îți scrie, ce îți spune. Comunici foarte mult. Voi când vă întâlniți, tu vorbești mai mult decât vorbește el. Sau dacă ești bărbat, tu ești cel care întreține mereu conversația, ești cel care vorbește mereu. Da? Apoi, uite, văd că în sufletul tău porți o persoană de la drum sau cineva care face mereu drumuri. Pe de altă parte, văd niște vești care vin către tine, sunt vești foarte importante. Așa cum spuneam, în unele cazuri văd aici o relație la distanță, adică tu ești într-o țară, cealaltă persoană e în altă țară sau tu ești într-un oraș, celălalt e în alt oraș. Inima ta e la această persoană și îți dorești tare mult să vă întâlniți sau dacă ești singur sau singură, tare mult îți dorești să întâlnești pe cineva. Văd că arunci dorințe în univers în continuu, te rogi, meditezi. Văd aici că spui tuturor că ești în căutarea unui partener. Ia să vedem. În momentul de față, tu ești sub o influență frumoasă, îmi place. Ești o persoană pură, iubitoare, dulce. Văd că ești într-o perioadă în care ar fi bine să te bucuri de tot ceea ce ai și dacă ești o persoană singură, e foarte important aici să te iubești în primul rând pe tine, pentru că aici pot fi probleme în unele cazuri. Da? E ca și cum le spui celorlalți iubește-mă, dar tu nu te apreciezi suficient, tu nu-ți oferi suficient timp ție, nu-ți oferi suficientă energie, suficientă atenție. Ce mai văd aici este faptul că dacă ești o persoană aflată într-o relație, parcă atunci când vezi omul ăsta sau când te sună, când îți dă mesaj, gata, parcă ți-a luat toate problemele de pe cap. Deja zâmbești, ești în altă lume, ai uitat de toată nemulțumirea asta de aici. Hai să vedem în exteriorul tău. Na, uite, dacă ești într-o relație, persoana asta să știi că este fidelă. Da? Este fidelă, tot stă aici lângă tine, te ajută, suportă multe lucruri. Deci este o persoană care foarte greu pleacă dintr-un loc. E o persoană care e loială, e lângă tine. Pe de altă parte, dacă ești o persoană singură, vezi că e un prieten prin jurul tău care și-ar dori mai mult de atât cu tine. Da? Doar că nu știu cât de mult vezi tu chestia asta. Da? Este cineva care te respectă, care ține foarte mult la tine, care își dorește ceva serios. Deci sunt șanse, da? Sunt șanse. Ia să vedem. Tu ai legătură aici cu o persoană care foarte greu se mișcă și foarte greu ia o decizie.
în momentul de față nu prea știe persoana asta dacă te iubește, dacă nu te mai iubește. Este teamă să-ți arate, nici nu știe cum să se comporte, nu știe cum să acționeze, ce anume să facă. Se simte așa ca într-o furtună. Poate chiar are probleme în viața sa. Încă nu știe dacă vrea să se vadă cu tine, dacă nu vrea. Ți-am zis, dacă ești o persoană singură, e cineva aici în jurul tău care și-ar dori, doar că cam este teamă. În momentul în care apari, deja ei tulburat toată viața omului ăsta. Dar nu cred că îți spune, pentru că e mult prea timid și mult prea tăcut. Văd aici o persoană care se pregătește să vină către tine, să facă un drum. Persoana asta se gândește la tine în continuu, vrea să te ajute cu niște schimbări pe care tu vrei să le faci. Problema este că îi e cam teamă în momentul de față. Da? Dacă ești o persoană singură, vezi că prietenul ăsta sau persoana asta e undeva de la distanță, adică ori e o persoană care mereu călătorește, ori e o persoană care mereu e în mișcare, niciodată nu stă pe loc. Poate are meseria de așa natură. Ia să vedem noi aici ce cu energiile astea, despre ce-i vorba. Poate îți ascunde ceva, eu știu, își ascunde sentimentele, emoțiile, să știi. Sau dacă ești într-o relație, persoana asta ori are probleme în familie, ori e o persoană care nu prea știe dacă te iubește, nu te iubește, nu prea știe ce-i cu el. Ia uite. Păi persoana asta să știi că îți cam ascunde, da, niște chestii. E fidelă, e ok, dar are niște probleme foarte mari. Dacă tu i-ai impus ceva și ai fost mai dur cu el sau cu ea, ai fost mai dur ca om, vezi că de aici sunt problemele. Da? De aici sunt problemele. Pur și simplu vrea să vină către tine, dar se gândește că iar e cu ceartă sau iar e cu scandal. Dacă ești într-o relație și vezi că lucrurile tău nu funcționează, da? Vezi că omul ăsta vrea doar să rămâneți prieteni în multe cazuri. Chiar doar asta își dorește. Hai să vedem mai departe. Ia uite. Mai departe, văd aici că lucrurile încep să se clarifice. Văd o întâlnire într-un loc mai modern, într-un loc mai special, dar văd aici și faptul că în viitorul apropiat, între voi doi, lucrurile se mai luminează, adică ori afli tu de fapt ce vrea de la tine, ori e o persoană care prea își dă seama așa ce vrea. Ia să vedem. Pentru tine văd bucurie, văd un drum pe care îl faci, văd faptul că ai curajul și mergi către această persoană, ai curajul și stai alături de ea. Ia uite, te văd foarte sigur sau sigură pe tine în această relație, dar e doar o scânteie, e doar un semn care ți se oferă, să știi. Dar clarificăm imediat, vedem care e semnul. Într-o perioadă în care vei avea mici dezamăgiri, nu prea vei fi tu atât de bucuros sau bucuroasă, atunci ceva se rezolvă. E un context în care tu vei fi prins sau prinsă. Și repet, dacă ești o persoană singură, vezi că apare cineva, dacă nu a apărut deja așa cum ți-am spus eu. Hai să vedem în continuare. Da, văd că se cam schimbă energiile între voi. Bun. Persoana asta să știi că va dori să te ajute în cadrul unei situații. Și să știi că se va strădui aici să comunicați, da? Se va strădui să vadă care este problema. Dar prin comunicare aici se rezolvă lucrurile, că altfel nu. Da? Altfel nu. Da, e ca și cum jonglați cu energia. Când ție bine, este lui rău sau ei rău, depinde dacă ești femeie sau dacă ești bărbat. Pentru că în viitorul apropiat, la fel, pentru tine e o perioadă puțin mai ciudată, pentru el e totul bine și e acolo și te susține. Ia să vedem noi despre ce e vorba, că aici e un element care schimbă multe și vreau să văd despre ce e vorba. Ce se întâmplă?
Nu vrea. Gata. Ia uite, în cadrul unei întâlniri, în cadrul unei vizite, aici lucrurile se schimbă. Da, se schimbă. Și mai văd faptul că se impun niște reguli aici, da? În situația asta, în relația asta. Iar dacă ești o persoană singură, vezi că ai ocazia să cunoști pe cineva printr-un eveniment public sau printr-un eveniment cunoscut. Oricum ar fi, apare cineva în viața ta, chiar dacă nu-ți dorești. Acum, dacă vrei, poți să rămâi doar la nivel de prieten, treaba ta. Da, prietenul ăsta care, mă rog, de care îți spun eu, să știi că până la urmă o să-ți spună, da? O să comunice. O să aibă curajul. Da. E ceva ce rămâne așa, peste noapte, da? Relația asta, să știi că o să dureze, nu se termină aici, e doar o etapă puțin dificilă. Un inamic sau o problemă o să vă facă mult mai uniți aici, da? O problemă care va apărea. Dar hai să vedem ce-s cu problemele tale aici, că eu asta vreau să aflu. Uite, sunt niște probleme care vin într-un mod surprinzător, deci vin așa surpriză. Sau sunt stări din acestea pe care le ai pe neașteptate și care trec la fel de repede. Mai exact. Uite, ai o surpriză aici legată de un final. Acum ori e vorba de o discuție, ori e vorba de o etapă destul de dificilă prin care tu ai trecut. Viitorul apropiat, mai văd aici și da, că uite, ceva nu o să-ți placă, ceva nu o să-ți convină, dar știi cum e? E ca și cum nu o să te manifesti, da? Nu o să te manifesti și o să ai pretenția dacă omul ăsta să fie lângă tine și o să fie lângă tine. Ia uite, și o să te ajute, o să te sprijine, o să-ți fie alături. Pentru că, uite, aici e o supărare legată de stabilitatea relației, legată de o casă, adică nu-i nimic sigur, nu-i nimic stabil și tocmai asta nu-ți place ție. Bun, hai să vedem puțin și un sfat din partea îngerilor romantici. Unul pentru tine, unul pentru cealaltă persoană, da? Sau în general, în exteriorul tău. Ăsta e pentru tine și ăsta e pentru cealaltă persoană. Ia, că au sărit două. Bun, și hai să vedem unul între voi. Bun. Păi, în primul rând, e foarte mare atracție aici între voi. Sau dacă ești o persoană singură, o să fie o atracție, așa cum ți-am spus, fatală. Da? Pentru tine, sfatul este să-ți strigi acel suflet pereche, să-l chemi în viața ta. Rugăciunile, afirmațiile și vizualizările te ajută să vă aduceți împreună din nou sau să-ți chemi sufletul pereche dacă ești singur sau singură. Și aici cealaltă persoană simte că este o relație dintr-o altă viață, simte că parcă v-ați mai cunoscut înainte și văd foarte multă pasiune. Da? Cealaltă persoană se simte foarte, foarte atrasă de tine. Dar în unele cazuri văd aici o separare. Da? Adică poate ați fost despărțiți sau sunteți acum despărțiți. Dacă ești într-o relație și lucrurile nu prea sunt bune, vezi că aici văd că au fost niște discuții legate de o despărțire. Da? Și de faptul că e nevoie să faceți eforturi amândoi pentru a rămâne împreună. Da. Dragilor, cam atât. Acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.